Bună ziua și bine v-am găsit. Fă-l cu mâna. Omul din spate, de fapt nu e din spate, că ești filmat. Ești filmat. Mă vor chema la ei după o zi de muncă, de ce vă întrebați, ca să mă scălâm la ei, ca ei să se scălâmbe cu apă în gură și să se stropească ca niște tălâmbi de copii mici. Ideea ta a fost. Facem un fel de concurs, ce ăsta, challenge. Un fel de provocare. Ia-l la tavă. Deci, speak și cu liberula, iau apă în gură și încearcă să se abțină cât mai mult să nu o expectoreze, cum se cheamă, să o șcuipe. Trebuie să stăm față în față. Așa. Așa. Și Flick o să ne facă să râdem. Vă gândi, îl văd eu cum că nu sunt... Te stai așa aproape mine, că dai o jet de la față. Dar vreți să nu stropești pe băiat. Da. Eu zic să-l dai jos. Lasă-l acolo, mă, că nu-l stropește. Ba da, păi dacă nu o să... N-ai cum, sigur o să stropim. Bun. Hai cu apă. Hai. Apa este minerală, în primă instanță. Avem o apă minerală. Ăla care două pierde prima dată. Da. Ia apă plată. În, și anume gură. Nu, nu, ăla care nu. Ăla care câștigă. Așa, ăla nu care... Nu mai ia apă minerală, ia apă plată. Ca să nu-l înțepe. Lasă-l la îndemână acolo, una și așa. Una, gata. Ah, și trebuie să aducem și prosoapă. Un prosop, da, adică. Da, da. Lasă-mă, udați-vă așa, mă, udă canapea. Da, dacă ai mare, adu mare. Păi mare. Mare, mare, că... Asta mică e gură spartă. Simt că o să-mi curgă în gură, o să curgă pe parte. Uite, bă, băiat, o veni ca la plajă. Asta-mi e cald, tari. Zici că sunt, zici la clasa a doua, trenul de Bacău. Bă, am dat în minte cu tine, mă arăt și cu ea. Hai. Asta-ți curgă în deci, gură, eu vreau să vă zic că nici nu cred că o să fie auzi. Puteți uita. Nici nu o să fie nevoie să zic multe lucruri, oricum n-am nimic pregătit, ca o să se stropească, de o să se râdă, de o să se cace pe ei. Hai! Iată prima reacție, de ce mă întrebați. Dau seama că... Pentru 5 de minute, 4.000 de minute asta am făcut. A pus încercarea. De la radio până la ăștia acasă, ca să nu particip deloc, să nu zic nimic. Da, i-am fix, mă, niște, mi-ai dat în ochi. Bine că nu ți-ai intrat pe nas. Deci eu mă întrebi, hai. Stai un pic. Hai mă, fată, hai că se termină curentul la cameră. Fle, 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 fle. Dacă dansezi cum ți-a apă în gură, cazi de pe scenă. De ce ții mâna la gură? Îți lipsești un dinti? Băi, nu-ți pune prosopul la gură. Ei, nu faci ca centuristile alea, nu înghiți. Mamă. Deci mă doare gura eu... de la pasta minerală. Da. Hai, bine, cu plată. Nu, eu cu plată. Da, tu, că ea n-a țărut. Ea nu cu plată. Eu cu plată. Haide, șoarec. Hai. Șoarec. E și o expresie românească, da apă la șoareci, aia de care îi plânge. Dar ea fiind și cu zenul ăsta. Te concentrezi? Ce să mai... Dar știi că liberula zboară, da, e insectă de apă. N-are cum să scuipi, să zboară pe deasupra. Hai din pula. Genele mele! Dar tu nu te poți abține doar că știi că aia e în gură. Am abțin. Bun. Ai dat până pe perete. Gata, o să mă abțin mai mult acum. Ia. Hai să pierzi acum. Hai să fac poezia, cum mă duce, mă întrebați. Hai că ai să pierzi. Simt eu. Bă, ce mă întrebați? Nici nu știu despre ce să mă întreb. Deci vreți ce să fac? No. S-o spar tot, să vină un instalator că s-o spar sifonul. Curge la ăla, curge la cerebele, îi dă, refulează în casă. Scurge din gură. Nu mai pune prosop. Nu mai pune, gata. Deci.
venit fiind pe centură ca să ia, să ia ăștia apă în gură. Și aia de la Galați, pare că e de la Sinistra. A înghițit, a înghițit. Măi, nu înghiți. De ce înghiți? Mai iau o dată. N-am înghițit, am lăsat-o aici. Dar de ce? Dar nu lăsa să curgă. Da, refulează dacă poți. Sigur, am închisă. Am prins aia. Doamne, ferească Dumnezeu. Vreau să pierzi. Vreau apă vitel și eu. Păi ca să, pe ca să piardă el, trebuie să nu râzi tu. Uh-huh. Hai, uite, omul a luat apă. Te rog, ajută-mă. Te rogi la zeul mărilor, uh-huh, la Neptun. Eu să beau și eu? Ce să fac? Las. Hai, nu mai schimba subiect, lăsați vrășeala, stați acolo față în față. Așa. Ce-am venit de pe centură să-și iau ăștia apă în gură? Și e spartă libelula să udă precum... Deci eu râd, fiindcă el s-a abținut atât de tare și îl văd cum îi lacrimează ochii. Deci el lacrimează și el... Ei, urcă apa, e presiunea mare de la apă și îi dă până ochi. Hai încă o gură, hai încă o dată. Yeah. Hai. Te-a făcut... pentru o viață sănătoasă scuipați 2 litri de apă pe zi. Așa, ce să vă mai zic eu, dar văd că vă întărâtați unul pe altul. Așa, și am venit pe centură. Ăsta a fost râgând cu apă, du-te, dracu. Uite, a, mai ai un pic? Hai, v-ai păstrat și rezervă, nu? Da, am văzut. Fă gargară să vedem că mai ai. Vai, asta-i tare cu gargara! Apă plată! Ia tu mineral acum, bă, dar... Dar cum a făcut asta gargara? Numai gargara. Gargara, bă. Gara-gara. Gara-gara vrem să faci. Doamne, de ce mai dat? De eu până în Pantelimon. Ți-ai dracu să... Ce? Așa, e pistolul, e, deci n-ai treabă cu asta, nu îți pică, nu scade din gură ca așa cum. Și așa zici că, auzi tu, dacă dansezi la WhatsApp, te numești WhatsApp-ă? Fă gargară să văd dacă mai ai. Da? Da? Ah. E greu că ai venit să asta sare singur, mă. Asta sare singur. Minerala? Da. Uite, asta moare pe canapea. Galațiu, minerală. Da, n-am pierdut eu. Cum n-ai pierdut tu? Păi cum n-ai pierdut tu? Cine era? Ce avem filmat? Dar ce-i fața aia de și că te-a strâns cu ușa? De la sobă. Hai, bagă pe gând. Te-a strâns cu ușa de la sobă? Băi, ia vezi. Numai vă bateți joc. Hai, gișoarec. Așa, bun. Dar uite-mă ce ochi, uite la mine șoară. Ia să-mi ce față are mai devine asta să negi. Deși vedeam, parcă vedeam la observator, vară tragică în România. 6 turiști morți pe litoral și o gălățeancă negată în Pantelimon. Cu apă minerală. Cine o face pulbuci să o strângă între buci. Cine are minerală? Mâna sus. A, tu ai? Ești înțepată. Apă. Da. Pe nas?
Bă! Băi, ziceți-mă, drag. O șalupă, la câte apă e aici, a trecut o șalupă. Doamne, ce am ajuns să fac, auzi? Haide. Să vină ăștia să intre la apă. Hai. Mai bagă, nu treșea, bagă. Ești zen? Șoarecul zen arată că e concentrat. Eu parcă văd bucata asta care urmează acum, deci minutul 3, cât dracu o fi, de vlog, decupat. În sfârșit, speak, au dat-o pe Liberul. Liberul ăla se udă când îl vede pe speak. Eu v-am zis. Bă, dar nu pot să opresc. Bă, e greu, pai! Bă, cu aia mine, e groasă dacă o zi, s-o spart sub papa. Nica, tu-s mort. Uai, nu mai pot, ești prăt. Hai încă o gură, hai! M-am speriat. Hai. Dar tu te ce puțin bei, hai, cu... Hai, mă, că nu e... Norocito! Ia a doua sticlă, hai! Bagă mai mult, ia și tu ca lume. Dar eu am gură mică. Haide. Aia mică, a dărat cu atât de mică, e un 6 înghețate pe zi. Cum atâta intră? Un shot? Gata, mă, hai. Niciun shot. Când vine vorba de apă, are gura mică. Mănâncă 8 înghețate pe zi și 4 pepe, nu mai are gura mică. Are, mă, are. Te-o dat pe tricou? Ia întoarce. Uite, Radio Libelula. În stânga sunt două butoane, în stânga frecvența și în dreapta volumul. Nu mai să tropică. Asistăm la o figură. Cei doi au luat apă în gură. Și acum se concentrează ca să nu ejaculează. Că altfel lui Ștefania îi se spune slobozia. Pișăciosul de la Bruxelles ăla. Ia uite și pe asta, ăla suflă pe la supapa. Mă piș pe mine, nu mai pot. Păi ce să te piși, mă, că n-ai băut nimica? Băi! Bravo! M-a câștigat. Plângi, cred că am câștigat. Eu așa simt. Cred că am câștigat. Apă minerală din nou. Uite, nici nu trebuie să mai zic ceva, că... Hai că a câștigat ăsta. Ia cu bulbuci. De ce mă întrebi? Uite-o. Ca la indieni, am un băiat de la ca la indieni. Hai cu apa. Haideți, hai. Plata, bagă pe aia. Ultima gură. Ultima gură, ultima mea. Gură, mă, ia lui. Păi care termin? Ia mea, mă. Lasă-mă că-i ajunge aia. Hai, și tu o minerală și asta e ultima. Hai, de dracu, că v-ați udat de să-mi... Îți aude canapeaua și că-s galoși de-aia de cauciuc. Ce s-a întâmplat? Ia mai fă-mă ochii aia, divorțați. Ce s-a întâmplat? Ai intrat la apă? Ți-a intrat gura la apă, dar e gură mică? Bârt, nu înghiți. Nu înghiți. Dacă spiche băia frumos, scuipă-l să nu fie de ochi. Da. Am câștigat eu. Asta a fost concursul. Vă pupăm
Și vă respectăm și vă mulțumim că vă uitați. Mulțumim, Flick. Fle. De ce m-a întrebat?